Discurs vulgar în timpul unui curs online. O profesoară a încercat să-l explice într-un mod inedit elevilor de clasa a noua relația de dragoste din Bazmul Cult, fata de împărat și fiul văduvei de Petre Ispirescu. Clipul a făcut în scurt timp în conjurul internetului. Fata de împărat și fiul văduvei de Petre Ispirescu este un basm opțional pe care unii profesori de limba și literatura română îl predau în locul basmului Harap Alb. Povestea a fost aleasă și de profesoara de la Colegiul Național Liviu Rebreanu. Nervoasă că un elev nu a înțeles exact firul epic al poveștii, profesoara s-a hotărât să îi explice acestuia relația dintre fata de împărat și fiul văduvei într-un mod nonconformist. Imaginile au ajuns în mediul online și au strâns sute de comentarii din partea internauților. Se pare că nu este prima dată când dascălul recurge la astfel de exprimări. În trecut, aceasta ar mai fi făcut astfel de asocieri ca să se asigure că elevii înțeleg subiectul operelor literare, spun părinții elevilor.